Salut! Eu sunt Florin și astăzi vă voi prezenta una dintre partidele celui de-al 8-lea campion mondial, Mihail Tal. El a jucat cu albul împotriva lui Ullman. Această partidă a avut loc la Moscova în anul 1971. După cum bine știți, Tal este recunoscut pentru talentul său în combinații și în tactică în general, precum și sacrificii. Puterea sa de calcul fiind una extraordinară. După cum observați, partida evoluează ca și o deschidere franceză. Tal de dezvoltă flancul regelui extrem de rapid, astfel grăbind rocarea regelui și începerea atacului. După cum observați, albul a terminat dezvoltare. Momentan este în șah, însă nu este o problemă, pentru că calul de pe coloana E vine și interferează atacul damei. După cum observați însă, negru are întârziere în ceea ce primește de dezvoltare, iar nebunul de negru, al negrului, este închis și nu se vede cum îl poate dezvolta. Din nou apare motivul legăturii, însă, la următoarea mutare Tal dă un pion pentru a obține o poziție dominantă a pieselor sale și astfel profitând de lipsa dezvoltării adversarului. După cum observați, Tal are ale 3 piese pe linia 5-a, iar singura piesă activă a negrului este dama, iar dama nu poate să dea mat singură. Aici, Tal, cu ultima sa mutare, a propus un sacrificiu. Acum, Ullman putea să nu accepte sacrificiul și să joace damă C5. S-ar fi continuat cu cal de 6 șah, rege F8, nebune 3 din nou cu tempo la damă. Dama E5 ar fi fost singura mutare bună, însă după care, după cum observați, poziția negrului este departe de a fi una egală față de cea a albului. Acum, dacă negru juca damă de 5, ar fi pățit cale la B7 și, din păcate, negru nu poate stăpâni calul albului. De asemenea, o altă mutare bună aici ar fi fost un B1, cu aceeași secvență. Însă, Ullman, încrezător în forțele proprii, a acceptat sacrificiul de piesă, ceea ce nu a fost un lucru foarte inspirat, după părerea mea, pentru că a deschis o coloană, iar regele negru este deschis turnurilor și pieselor grele ale albului. După cum observați, atacul începe instantaneu, negru nu are timp de apărări, de consolidare ale poziției sau de plecări de rege. Aici s-a jucat A6 pentru a limita și a alunga nebunul, în speranța că va lua în C6 și astfel va aduce dama în joc. Negru, având un pion în plus, schimburile sunt favorabile, atacul slăbind în putere. Însă, aici Tal găsește o mutare foarte bună, nebun de 2, cu care îl întreabă ce face cu dama. El mai alege să mai captureze material. Prin această manevră, nebunul din G5, D2 și B4, Tal a schimbat flancul și
poziția nebunului, astfel fiind posibilă o pătrundere de damă. S-a mai sacrificat o piesă, însă atacul a început și plasa de mat se strânge în jurul regelui negru. În această poziție însă negrul a cedat. Deși dezavantajul material este consistent, calculatorul dădea inițial o poziție egală. După câteva secunde, realiza că atacul negrului este mult mai puternic decât pare. Dacă ar fi continuat, Ullman ar fi jucat următoarele mutări. Bineînțeles, la negru încearcă din nou să schimbe damele, în speranța că va rămâne cu material în plus. Șah. Și, după cum observați, atacul albului este absolut zdrobitor. Calul negrului, calul din G8 al negrului nu a mutat nici măcar o dată. Turnul de asemenea este pasiv și va rămâne așa, pentru că la orice mutare de cal va fi capturat. Nebunul nu atacă în A2, însă un pion nu va salva absolut deloc situația critică în care se află regele albului. De asemenea, nebunul de alb al negrului ține câmpul de 7, un posibil câmp de intrare pentru turnurile albului. Însă, ca o imagine de ansamblu, negrul este pierdut din cauza atacului consistent și a deplasării pieselor pe flancul regelui, a pieselor negre, și a regelui negru pe flancul damei, absolut apărat de 2 pioni și de un cal. Sper că ați observat inventivitatea, puterea de calcul, dar și îndrăzneala pe care acest campion mondial o are în orice deschidere și cu orice adversar.